Câteodată pe calea asta către cer avem de suferit. Știți ce e frumos? Că indiferent cât de neagră e noaptea, noi știm că vine o mâine dimineață, când răsare soarele. Indiferent cât de puternică e furtuna, știm că Domnul are un cuvânt de spus, El oprește vântul, potolește furtuna și face corabia vieții să plutească liniștit. Să te încrezi în Dumnezeu în orice situație. Să poți întotdeauna accepta voia lui Dumnezeu cea sfântă, plăcută și desăvârșită. Dumnezeu îngăduie să trecem și prin încercări, ca să ne abată de la rătăcirea căii noastre și să ne aducă pe drumul cel bun. Dar niciodată Dumnezeu nu ne lasă singuri, nu ne lasă singuri. Zice în Isaia în capitolul 43 că dacă treci prin foc, flacăra nu te arde. Și dacă treci prin ape, râul nu te înneacă, pentru că ne iubește. În Isaia 54 zice, pot să se mute munții, pot să se clatine dealurile, dar dragostea mea nu se va muta de la tine, zice Domnul. În Isaia 46 zice, te-am purtat și vreau să te mai port, să te sprijinești și să te mântuiesc, versetul 4. Domnul este alături de noi. Important este să-L copiem. Pentru că chiar dacă îngăduie să trecem prin suferință, o face spre binele nostru. Care de aici n-ați avut probleme cu copiii? Eu am avut. Când băiatul meu cel mare nu avea nici 5 ani, a făcut o amigdalită foarte păcătoasă. Tot gâtul lui a fost inflamat, era numai puroi. Cu medicina care era atunci, așa cum a fost, m-am dus, am zis eu în vremea aceea, la cel mai bun medic. Era doctorul Pinta și mi-a spus, domnule, trebuie să-l operăm. Nevastă mi-a zis, dar nu se poate, domnule. Copilul nu are nici 5 ani. Dacă nu-l operăm, s-ar putea să dea în septicemie și să scăpăm. Să-mi pierdeți. Trebuie operat. Nevastă mea m-a tras de mânecă și a zis, dacă face un șoc, se întâmplă ceva cu el, știi că el e foarte fricos. Medicul a zis, dumneavoastră decideți, e băiatul dumneavoastră, dar mie îmi dați în scris dacă refuzați intervenția. Și am zis, băi, nevastă, las că mă ocup eu de copil. Lăsăm să-l opereze, să nu se întâmplă un necaz. Ne rugăm, punem toate lucrurile înaintea Domnului, Domnul poate face ca până mâine copilul să fie sănătos și dacă Domnul nu o face, poate zice, oamenii să-și facă treaba lor și mi-o fac și eu pe a mea. Ne-am dus acasă și m-am chemat copilul și am zis, Lucian, spune-mi, tu mai vrei să-ți cumperi bicicletă? Lui tot bicicletei trebuia, n-avea decât 5 ani. Dar nu erau biciclete, eu aveam salariul care îl aveam așa cum era, copiii erau mici, îmi făceam și casă și el tot mă întreba, când îmi cumperi bicicletă? Când? Că vedeam alți copii și zicea, mai târziu, mai târziu. Când m-am întrebat acum dacă vrea bicicleta, a zis, da, vreau. De care? Cu 2 roți sau cu 3? Și a zis, cu 3, m-am bucurat că asta era mai ieftină cu 3. Și am zis, uite, tata îți promite că îți cumpăr bicicletă. Dar prima dată merem la nenea doctorul, îți face ceva acolo în gât, o să fie bine și în ziua când nenea doctorul îți face, tu ai bicicleta. Uite, tati îți promite. Și așa s-a bucurat. Câți veneau la noi, la toți ne spunea, mie tata îmi cumpără bicicletă, mie tata îmi cumpără bicicletă. Dar bucuria a fost îngherită, că după câteva zile a trebuit să mergem, să facem analize, tot, și el a fost destul de inteligent, a început să cunoască locurile. Și a venit dimineața când am dus la operație. Și copilul nostru n-a mai vrut să vorbească cu noi. Orice am vorbit cu el, da, nu și nimic mai mult. M-am luat în brațe, mergeam pe tramvai, arătam, nu-mi interesa nimic. Când am apropiat de policlinica de copii, unde trebuia să se facă intervenția, s-a uitat, a văzut locul, l-a cunoscut, s-a răsucit brusc în brațele mele, mi-a prins gâtul cu amândouă mâinile și a zis, tati, eu m-am hotărât. Ce te-ai hotărât? Nu mai vreau bicicletă. Dar de ce? Ți-e frică de operație? Și el a zis, da, mi-e frică, nu mai vreau nici bicicletă, mergem acasă. Nevastă mi-a început să plângă, era o bancă, acolo ne-am așezat pe bancă și am zis, Lucian, ascultă la tata. Mama ta plânge, vrei să plâng și eu? Mergem acasă, să plângă și bunicul și bunica,
dar tu știi ce se poate întâmpla dacă nu, nenea doctorul nu-ți face nimic? Și am încercat să-mi conving, uite să vezi, nu o să doară, nenea doctorul pune medicamente, nu doare, nu te doare, fii liniștit. Și apoi tu vei avea bicicletă și după ce am stat eu și am tras cu bicicleta în sus și în jos, după vreo 10 minute, din nou se răsucește și zice, tati, te rog frumos, hai să mergem la nenea doctorul. Dar atunci când el îmi face ceva în gât, să mă ții tu în brațe. Nu am putut ține în brațe, nici măcar în cabinetul unde s-a făcut intervenția, n-am putut intra. Mi-am ținut cuvântul, i-am cumpărat bicicleta. Dar cred că eu am suferit mai tare decât el. A fost acolo. Ascultați-mă bine ce vă spun. Nenea doctorul operează și astăzi. Dar nu trebuie să vă temeți de nimic. Când focul arde cel mai tare, Domnul este acolo. Când râul e foarte tulburat, Domnul este acolo. Când vânturile bat foarte tare, Domnul este acolo. Când furtuna este amenințătoare, Cel ce a umblat pe ape se ridică și astăzi, că e Tatăl nostru, mărit să fie numele Său.